sigur nu, Tibi, Da. sigur nu o să știe lumea că noi suntem. Nu se vede, mă, nu se Să știe. vedem, mă, că e întuneric. Pitonule, deci să nu ne vedem să știe lumea că suntem noi. No, bun, deci suntem ca la reportajele alea incognito de la televiziune? Păi da, bă, dar eu știu că sunteți voi. Da, mă, dar tu ești cu noi aici, dar ea care se uită la Dar noi. nu știu, deci mă prefac că nu sunteți aici și mă uit acolo în monitor și știu că sunteți voi. După ce? După nas. Nu, mă, termină. Du-te, mă, Tibi, că nu dă jos știu. ochelarii să nu se prinde, că ăștia își dau seama. Dar nu mai văd după aia. Hai că nu știe lumea că suntem noi, că ar putea fi oricine patru băieți. Dar normal, mă, Zi, poate să Tibi. fie și trupă de muzică. Beatles. 3 băieți și o focă în spate. Nu, mă, dă-te mai așa, suge burta. E 3.5 Men. Acesta este un pamflet și trebuie amendat ca atare. Dacă ții minte toate dușurile pe care le-ai făcut anul acesta, indiferent de luna în care te afli, lumea va presupune că ești un țigan. Dacă te-ai curentat cel puțin o dată în timp ce erai la furat de cupru, șine de tren sau diferite cabluri, înseamnă că sunt șanse foarte mari să ai un bulibașă. Adică să fii țigan. Dacă ți s-a întâmplat vreodată să te cerți ca la ușa cortului în timp ce erai chiar la ușa cortului, atunci nu mai are rost să o spun, dar o să o spun totuși, ești țigan. Dacă în sufragerie ai o plasmă la care nu vezi din cauza calului, ești țigan. Dacă nu te interesează deloc, dar chiar deloc, cremele cu factor de protecție solară, s-ar putea să fie pentru că ești hiperpigmentat, ca un țigan. Nu mă vede, mă, nimeni, ce nici vocea nu mi-o știe. Dacă a trebuit să lipsești de la teză pentru că ți s-a rupt apa, probabil că pruncul tău va fi cunoscut sub numele de Puradel sau țigan, nu? Dacă ți-ai manifestat vreodată indignarea, frustrarea, mâhnirea sau nemulțumirea ridicându-ți fustele și afișându-ți ești probabil ceva pirandă deloc finuță, adică țigancă. Dacă știi ce gust are carnea de lebădă, ești țigan. Dacă primarul din Baia Mare a ridicat un zid împotriva ta, ești țigan. Dacă vezi pe ecran 4 umbre, înseamnă că ești țigan. Dacă singura la dată când pui mâna pe o carte e atunci când citești la vreun fraier de român viitorul, probabil că ești genul de om care folosește cuvântul ghioc toată ziua. Dacă locuința ta e cel mai probabil să fie mobilă și să aibă 1 sau 2 cai putere, înseamnă că ești țigan. Dacă când te duci acasă, deschizi ușa la casă nu cu cheia, că cu fermoarul, probabil că ești țigan. Dacă până la 18 ani ai mai mulți copii decât clase absolvite, foarte probabil că ești țigan. Dacă a făcut vreodată grătare în cimitir, probabil că ești țigan. Dacă ai mai multe carpete pe perete decât ai pe jos, înseamnă că ești țigan. Dacă toate astea te-au făcut să te simți cu musca pe coviltir, înseamnă că lumea în continuare zice țigan despre tine și la modul peiorativ. Dacă cel mai des cuvânt din vocabularul tău e mâncațaș, înseamnă că ești țigan, mâncațaș. Dacă tu așa cuvânt ai că când ți-l dai zici să moară copiii tăi și totuși tu faci foarte mult și trăiește tăți, înseamnă că ești țigan. Și dacă noi tăți am vorbit de voi, înseamnă că ne dorem. Dacă te-ai urcat în troleu cu o sumă de bani și te-ai coborât cu mai multă sumă, înseamnă că ești țigan. Dacă prima întâlnire cu jumătatea ta s-a produs mână în mână în buzunarul unui fraier, înseamnă că ești țigan. Dacă Luc TV a făcut un reality show despre tine, uite că s-ar putea să fii țigan. Dacă bei energizant și whisky deasupra sicriului și dai dedicații pentru defunct, mai mult ca sigur că ești țigan. Dacă ai cel puțin un membru al familiei cu nume de obiect electrocasnic, cu nume de fotbalist străin, marcă de mașină, cu nume reprezentând o profesie importantă, nume care semnifică un sentiment sau o acțiune, se prea poate ca lumea să te știe drept țigan. Dacă vinzi parfume atunci când tu pari să ai cea mai mare nevoie de ele și încă n-ai sesizat ironia, aproape că nu-mi pare rău să-ți spun că ești... Dar stai! Dacă încerci să mă convingi că se există 3 feluri de boss, adică Boss, Hugo Boss și Victor Hugo, îmi devii poate simpatic și recunosc că reprezinți inventivitate de țigan. Dacă francezii ți-au finanțat cel puțin o dată vizitarea propriei țări, înseamnă că ești... Dacă toată casa ți luminată cu curent electric, dar tu n-ai contract cu Renelu, înseamnă că ești țigan. Dacă acoperișul lui casa ta se vede de la multe kilometre de departe, înseamnă că ești țigan. Dacă mașina pe care o ai, cel mai probabil că e căutată de proprietar de pe afară, înseamnă că ești țigan. Dacă în peste vreo 10 ani o să fii mai mulți în România decât îți români, înseamnă că ești țigan. Dacă într-o excursie nu te poți înțelege cu un turist străin ale cui sunt bagajele lui, probabil că ești
țigan. Dacă te nești la mal în orice situație, ești țigan.